înainte de toate, ca un salut și ca o încurajare, să-i spunem cu toții, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Dumnezeu să le dea putere. Pasul acesta a făcut în lucrarea aceasta în care au demarat unul cu altul, numită căsătorie, Dumnezeu să fie cu ei pe drumul acesta. Amin? Aș vrea să am câteva lucruri, aș vrea să spun câteva lucruri despre ei și vă rog respectuos împreună cu mine să vă ridicați pe picioare și aș vrea să citesc un singur verset de la pagina 678, 678, Cântarea Cântărilor, capitolul 2, cu versetul 3. N-am să fiu lung și am să încerc să punctez câteva lucruri care cred că le sunt benefice pe drumul acesta. Bine, ei nu pleacă de astăzi. Sunt împreună la Domnul Deșez de câteva luni bune. Spuneam că fratele Daniel o să prezinte acolo un certificat de căsătorie, pentru că așa este normal și corect ca să poată să fie totul în regulă. Au un certificat de căsătorie aici, în care s-a încheiat pe data de 27 ianuarie. Februarie. Pe 27 februarie, Dumnezeu să-i binecuvinteze, este Roșu Șerban și amuza Adriana Cristina, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Acest act de căsătorie este oficiat în fața stării civile a autorităților civile din România. Acum urmează, de fapt, actul acesta al binecuvântării, care vrem să vă spun că nu, și noi este bine să ne binecuvântăm unii pe alții, dar cine vă le va da binecuvântarea și credul cu acesta, chiar că atmosfera este un pic... Este un pic dezordine, într-un cuvânt. Eu cred că Dumnezeu din cer privește către noi. Amin? Amin? Eu cred că Dumnezeu din cer privește către familia lor și este prima instituție care Dumnezeu a făcut-o pe pământul acesta. Nici biserica și nici alt lucru este familia. Și Dumnezeu să fie lăudat. Pentru că v-a dat și ne-a dat familii frumoase și minunate, ne-a dat odrazele și copii și mă rog ca și dânsei să-i dea copii, lui Adriana, Dumnezeu să o binecuvinteze. Și mă rog ca pe toți care suntem aici, Dumnezeu să ne cerceteze pe fiecare parte. Amin? Vrem să lăsăm deoparte un pic și cărurile și toate lucrurile. Nu vom înainta și multe, multe lucruri s-au știrbit, adică s-au retras din programul așa inițial de astăzi. În tocmai că copiii se scaldă, grătarul este